Din ce desen animat face parte această imagine? Epoca de gheață, Tinerii Titani, Johnny Bravo sau Inspector Gadget? Johnny Bravo. Din ce desen animat face parte această imagine? Elena din Avalor, Hercule, Inspector Gadget sau Pantera Roz? Răspuns corect, Pantera Roz. Nu ai cum să o confunzi. Din ce desen animat face parte această imagine? Vecinul meu, Totoro, Mr. Bean, Dragon Ball sau Peter Pan? Sigur, Mr. Bean, simpaticul Mr. Bean. Din ce desen animat face parte această imagine? Aristocrații, Sandy Bell, Doamna și Vagabondul sau Bernard și Bianca? Sandy Bell, răspuns corect. Din ce desen animat face parte această imagine? Chip și Dale, Epoca de gheață, Tom și Jerry, Pisicile aristocrate. Și desigur, răspuns corect, Tom și Jerry. Nu ai voie să-i confunzi. Din ce desen animat face parte această imagine? Cartea Junglei, Madagascar, Incredibilii sau Minionii? Răspuns corect A. Cartea Junglei. Din ce desen animat face parte această imagine? Pocahontas, Aladdin, Pinocchio sau Coco? Răspunsul tău este corect, Pinocchio. Din ce desen animat face parte această imagine? Miaunel și Bălănel, Pisicile aristocrate, Mr. Magoo sau 101 dalmatieni? Varianta corectă de 101 dalmatieni. Din ce desen animat face parte această imagine? Muzicanții din Bremen, Tom și Jerry, Pisicile aristocrate sau Hansel și Gretel? Răspuns corect C. Pisicile aristocrate. Din ce desen animat face parte această imagine? Testoasele Ninja, Pisicile aristocrate, Papaie Marinarul sau Robin Hood? Răspuns corect A. Testoasele Ninja.
Din ce desen animat face parte această imagine? Bambi, Cartea Junglei, Bugs Bunny sau Chip și Dale? Răspuns corect, Bambi. Din ce desen animat face parte această imagine? Cenuș Cereasta, Frozen, Alice în Țara Minunilor sau Heidi? Răspuns corect, Frozen. Din ce desen animat face parte această imagine? Samurai Jack, Sandokan, Lumea lui Gumball sau Familia Flintstone? Răspuns corect de Familia Flintstone. Din ce desen animat face parte această imagine? Ștrumfii, Peter Pan, Ciocănitoarea Woody, să înceapă aventura. Desigur, vorbim despre Ciocănitoarea Woody. Din ce desen animat face parte această imagine? Tom și Jerry, Peter Pan, Doamna și Vagabondul sau Speedy Gonzales? De varianta corectă, Speedy Gonzales. Din ce desen animat face parte această imagine? Aristocrații, Mickey Mouse, Lumea lui Waldo sau Rick și Morty? Varianta corectă B, Mickey Mouse. Din ce desen animat face parte această imagine? Aladdin, Superman, Timon și Pumba, Ricky și Morty? Varianta corectă, Aladdin. Din ce desen animat face parte această imagine? Lumea lui Waldo, Scooby-Doo, Mioara și prietenii, Casa Bufniței? Varianta corectă B, Scooby-Doo. Din ce desen animat face parte această imagine? Lolec și Bolec, Pif și Hercule, Bluey sau Mihaela? Răspuns corect de Mihaela, simpatica Mihaela. Din ce desen animat face parte această imagine? Spiridușul David, Peter Pan, Chip și Dale sau Tweety și Sylvester? Răspuns corect, Chip și Dale.